Domnul primar, bine v-am găsit. Iată că Osica de Jos începe să mai, eu știu, să dezvolte așa cât de cât un pic, pentru că, fiind o comună îmbătrânită, posibilități financiare mai puține din partea Consiliului Județean, investitori tot așa mai puțin, pentru că nu prea le-a fost oferită investitorilor condițiile necesare dezvoltării afacerilor. Dumneavoastră preluați un mandat, iată, de la înființarea comunei din 2004, așa, după atâția ani, când nu prea s-a mișcat nimic pe aici, mare puțin și primăria vă cade pe dumneavoastră. Și e greu să preluați o administrație publică locală în care nu prea au fost făcute nici proiecte, din câte cunoaștem noi, nu prea s-au mișcat așa. Cum debutați? Iată, trecură 5 luni. Cum debutați așa? Cum ați debutat? Haideți să încep cu primul lucru cel mai important care m-a determinat pe mine să candidați. Candidez. Da, având investițiile aici în zonă și văzând că lucrurile, da, în loc să prospere comunitatea, poate împotriva mi se pare că stagna sau chiar o lua în jos, am dorit să mă implic și chiar am ajutat pe cetățeni. La dorința lor și existența lor, am luat decizia de a candida. Păi, dumneavoastră sunteți unul dintre investitorii în această comună, așa, printr-o conjunctură. Și probabil de asta v-ați și gândit ca mulți alții să faceți ceva pentru localitatea asta, da, să dezvolte. Cu siguranță. Și proiectele mele sunt clare de a ridica această comunitate la standarde europene. Acum, da, ce să vă spun, intervalul ăsta scurt de timp de 5 luni de zile, cred că efortul muncii mele și al echipei mele chiar se vede și am adus mici îmbunătățiri, în primul rând vis-a-vis de școală și de grădinițe de copii, fiindcă aici e baza și mi-am luat un angajament față de ei la începutul anului școlar, că o să fie prioritatea numărul 1 pentru mine. Fiindcă numai așa, creându-le condiții, numai așa putem să îi ținem lângă noi și să nu plece în altă parte. Venim într-adevăr după o perioadă destul de neagră pentru comunitate, după 12 ani în care investițiile au fost minore sau, mai să mă rezum la atâta, spune minore. Acum avem un proiect, de fapt chiar am semnat un contract de finanțare cu Ministerul Dezvoltării în care avem 2 km 700 de asfalt, podețe la nivel de comună. Asta înseamnă o investiție de 29 de miliarde de lei, ceea ce e un lucru benefic pentru comunitate. Încercăm, am avut o întâlnire cu partenerii noștri bulgari dintr-un orășel din Bulgaria, de la Strajița, în care încercăm pe zona transfrontalieră să accesăm anumite fonduri. E vorba de un buget de 6 milioane de euro, 3 milioane de fiecare parte, în care să preluăm apele de pe versoane, de pe dealuri și așa să nu avem probleme cu inundațiile. O să ne apucăm de pietuire în cel mai scurt timp. Ați avut probleme cu inundațiile dumneavoastră în zona asta? Da, acum nu, dar în urmă cu 2 ani chiar au fost probleme. 2014, da, 15, da. 2014 chiar au fost probleme cu inundațiile și am zis că trebuie să rezolvăm problema asta. Să revenim un pic la investițiile care le-am făcut în școală. Am schimbat iluminatul public, atât în școală cât și în grădiniță, fiindcă erau probleme grave din punctul meu de vedere, adică se plângeau cadre didactice că se arde becul zilnic într-o clasă, la un moment dat spuneau că instalația era proastă, da. Foarte proastă. Și școala este practic renovată, nouă și... E renovată, are câțiva ani de când e renovată, dar instalația electrică nu a fost făcută, instalația veche. N-a fost refăcută și exact. Instalația sanitară la fel, am dus boilere și în școală și în grădiniță, fiindcă știți cum e,
vine sezonul rece și copiii Cu ce se încălzesc, da, copiii? E centrală, Centrală pe lemn, pe centrală pe combustibil lemn, solid. da. Acolo urmează să-i facem și Dar mai revizie. aveți copii, domnul primar? Sunt copii în localitate? Sunt copii, chiar, v-am spus, mi-am luat angajamentul față de ei că sunt prioritatea mea numărul 1 și chiar vă pot, dovedi că ăsta alături de ei. Am fost cu ei la un festival internațional la Jibou, în care au luat loc întâi formația de dansuri populare și când au văzut că sunt alături de ei și îi însoțesc peste tot, chiar vor să mă sprijine și ei pe mine cu activitățile lor, cu acțiunile lor și toate cele. Da, văd că aveți Chiar... un feu foarte frumos, așa tronează aici pe biroul dumneavoastră și ce ne mai puteți spune despre copii, despre cei care fac parte din acest ansamblu? Sunt toți angrenați, cum sunt? Aveți căminul cultural foarte frumos pe care, eu știu, probabil acolo s-a antrenat. Căminul cultural, într-adevăr, e reabilitat, e condiții optime de desfășurare activităților culturale, dar apropo de copii, am fost la festival. E primul festival la care participați cu ei? Festival și sunt foarte încântați, fiind festival internațional, chiar au fost încântați de trofeul primit și de premiul care l-au câștigat acolo. Fac o paranteză, primarul orașului Jibou mă întreba, dar din câte localități a strâns ansamblul ăsta? Spre bucuria mea, satisfacția mea, sunt toți din comuna noastră și le-am achiziționat opinși că n-aveau, mergeau fiecare, știți cu ce găți, cu ce aveau la îndemână, ce aveau la îndemână, exact. Da, de-ați luat tot echipamentul complet exact, ca să... Da. Pentru toți, și pentru fete și pentru băieți. Câți membri sunt în ansamblu? Păi la moment de față avem 28. 28, bine, 28 care vin permanent, mai sunt cei care se mai lipesc ansamblu, oricum, în final ajung la 35-38 de persoane. Deci cu toți. Am înțeles. Știam că localitatea asta este vestită pentru dansurile populare. Și... Avem și coregraful care a înțeles ce vreau de la el. Cine? Porumbelul? Porumbelul, da. Da, că e din zona asta de aici. E de aici, da. Chiar de aici, în Osica de Jos. Și se pare că avem o colaborare destul de bună din punctul de vedere. Adică a simțit, vreau ceva și... Domnul primar, în general, edilii localităților se confruntă cu, chiar dacă cu niște probleme care interne, chiar dacă au intenții bune, au proiecte bune, găsesc consilieri locali care să pună piedică intențiilor sau, eu știu, a ceea ce vrea primarul să construiască într-o comună. Dumneavoastră aveți probleme din partea consilierilor locali și care este paritatea? Așa. Spre bucuria mea, la moment de față chiar am probleme, datorită conjuncturii și succesului care l-am avut în alegerile locale, fiindcă avem majoritate, zic eu, destul de mare. Câți aveți? În componență 7 consilieri PNL, un consilier PMP și 3 PSD. Că 3 PSD? Că aici era localitate roșie. PSD. Bine, oamenii știți că la momentul când au venit să pună ștampila, au pus ștampila nu neapărat pe partid, cât au pus pe om. Am înțeles. Și vis-a-vis de ceilalți chiar au înțeles. Adică cei de la PNL nu au nicio problemă, au făcut parte din echipa mea și sunt oameni care vor să facem ceva. Da. Și o parte din ceilalți, adică vorbesc de cel de la PMP care chiar e alături de noi, nu ne pune probleme, și cei din PSD. Doi dintre ei chiar nu vă fac probleme. Nu fac probleme. Deci au înțeles că trebuie să lucrați împreună ca să dezvoltați localitatea. Că s-a văzut... E un interes comun aici. Da. Bine că înțeleg că este un interes comun și interesează și pe dumnealor în mod direct. Vorbiți-ne despre alte proiecte pe care dumneavoastră le aveți în plan și pe care vreți să le dezvoltați. La momentul de față întâmpin o problemă vis-a-vis de canalizare. La canalizare, faptul că suntem o comunitate mică, adică nu întrunim acel criteriu de bază minim 2000 de locuitori, s-ar putea să întâmpinăm ceva probleme, dar să vedem cu ordonanța 28, vedem poate reușim să ducem și acest proiect la bun sfârșit. Un alt proiect de care mă leg și
avem șanse reale de a aduce gazele în Osica de Jos. E prin asocierea comunelor din zona asta, vorbesc de Druzloven, Fălcoi, Osica de Jos, Dobrun. Suntem în stadiu în care stat de discuții, dar șansele sunt reale și de asta spun că așa, având apă, canalizare și gaze, încercăm ușor așa să ne ligăm la standardele dorite, cel puțin de mine. Da, am înțeles. Am văzut că tot la fel. Sunt unii primari care spun că atunci când vor să introducă gazele naturale într-o localitate, prețul sunt, pe lângă faptul că acest proiect este destul de costisitor, costisitor este și pentru cei din sat, pentru săteni, că sunt majoritatea pensionari și nu-și permit. Dumneavoastră, cum credeți că veți reuși să... Sunt convinsă că e nevoie, dar oare și-or permite oamenii să... Haideți să vă spun, punctul de plecare a fost în momentul când am intrat în contact cu cetățenii, cu tabelele făcute, cu expunerea tuturor posibilităților de racordare. Da. Din discuțiile avute cu partenerii noștri și vorbim aici de proiectant, consultant și Transgaz, costurile nu sunt atât de ridicate, vorbim strict de aducerea conductei la poartă. Da? Adică costul maxim se duce undeva la 900 de lei, 700-900 de lei. Da. Nu mi se pare o sumă foarte mare. Și știți pe ce mizez? În primul rând, e o populație într-adevăr bătrânită, dar vin din spate tineri. Și la moment de față, spre bucuria mea, sunt dimineți în care pleacă 100 de tineri, cel puțin 100 de tineri la muncă. Știți cum e? În localitățile vecine, unde la Balș? În orașe, sunt tineri care merg, intră în contact cu orașele mari și vor altceva. În străinătate sunt plecați? Sunt și în străinătate plecați. Cred că la moment de față avem în jur de 130-140 de persoane plecate. La muncă în străinătate, care vin și aduc bani aici și au construit case, bănuiesc. Vin o grijă de familii, de familiile lăsate aici. Și de asta vă spunem, vis-a-vis de gaze, chiar simt o dorința lor, fiindcă... Doresc și dumnealor să ridice nivelul de trai. Sigur. Așa, cu gazele a zis că este un proiect comun cu celelalte localități din... Mai aveți proiecte comune cu localitățile astea? Nu, la moment de față nu, fiindcă avem comuna vecinată care e cu mulți pași în fața noastră și... Comuna Dobrun, vreau. Vorbim de Dobrun, dar la un moment dat discutam cu un primar de proiectul comun pe canalizare, că să întâlnim acea condiție de bază, dar dând și având canalizare nu se poate. Și proiecte comune, ce mai avem acum în derulare și sper să ajungem la o înțelegere cu cei de la ANIF pentru preluarea apelor pe partea de Gușata, zona asta unde am probleme mari cu apa. Ziceți de colmatare, și îndiguire. Chiar îndiguire, betonarea șanțurilor, tot ce ține de partea aia unde au fost probleme reale. Chiar vreau să vă întreb, dar vă întreb degeaba, că știu că n-au fost proiecte care le-ați preluat de la fosta administrație. Aveți ceva în derulare? Din nefericire nu. Culmea. Din nefericire pentru că a făcut parte dintr-un partid care, eu știu, au avut bani din permanență, le-a dat mai mult decât la alții. Curios. Din nefericire n-am preluat niciun proiect. Acum am zis, suntem cu proiectele de derulare. Cred că de asta l-au și taxat locuitorii pe fostul domn primar, din localitatea Osica de Jos. Pentru că nu prea s-a văzut mai nimic aici. Păi, domnule primar, să vă dea Dumnezeu sănătate și să aveți succes în continuare și să terminați ce ați promis locuitorilor, sătenilor dumneavoastră, că e mare nevoie și dacă nu e un om priceput la cârma unei localități să miște lucrurile, nu prea văd
cum să repopuleze o localitate de genul Buner ca Osica de Jos, care este îmbătrânită încet, dar... Sigur. Mulțumesc mult. Eu le-am promis cetățenilor și le-am și demonstrat de-a lungul timpului, fiindcă am două societăți cu domenii de activitate total diferite și amândouă merg. Adică, eu și în primărie când am... Nu sunteți în incompatibilitate, nu. Societățile sunt... Nu mai sunt, m-am retras în momentul cu... M-am preluat mandatul deja, am predat totul. Așa. Da. Dar o să comunic că tot ce am făcut de calitate și îmi plac lucrurile făcute cum trebuie. Da, mulțumim încă o dată și vă urăm succes. Mulțumesc mult!